Exact ca mama Dolores ești. Nu s-o culei de plajă. Deci eu n-am mai băgat barca pe rampă atât de îngustă ca și asta. Dacă nu veneam să o văd și nu coboram la ea, nu mi-aș fi dat seama că e rampă de băgat barca. Din mașină părea mai mult așa o platformă unde n-am prea înțeles de ce e cimentat și m-am uitat mai atent și era de fapt rampă de băgat barca, dar cred că are fix 2 metri lățime. Mai mult decât suficient cât să ne facem treaba astăzi. Bună dimineața și bine v-am regăsit la un nou episod. Ați văzut pe unde am băgat barca azi dimineață, pe cea mai îngustă rampă pe care am băgat cel puțin eu până acum barca. Se poate trece cu barca din partea de sus a 3 crișurilor, în partea de jos și invers. În partea de jos nu găsești rampe, nu știu de ce. Vă reamintesc, nu ține de foame, dar ajută foarte mult propulsarea canalului. Un like, un subscribe, așa că apăsați butonul ăla de like. Și bineînțeles, dacă nu cer prea mult, împărtășiți cu prietenii de breaslă, dacă vă plac aceste clipuri. Ne vedem de pe apă! Hai, și asta e o experiență nouă, interesantă. N-am mai făcut-o. Știu că se deschide poarta de sus, pe care lasă să coboare nivelul din partea cealaltă și teoretic ar trebui să ieșim la același nivel cu crișul din partea de jos. Să vedem cum se întâmplă lucrul ăsta. Chiar sună interesant. Chiar prima mână pe structură, am găsit o structură mai în mijlocul crișului. Pare a fi somn, după cum s-a zbătut. Nu știu sigur dacă e somn. Așa pare. După cum vine somnul. No, poate avem și partida aia de somn promisă. Trebuie să iau bățul mai tare. Nu m-am gândit că la primele lanseuri o să-mi dea somn. Sper să-l vedem înainte să-mi taie. Nu știu cum e agățat, sper că e în colțul gurii. Bine că stă sub mine. Îmi place să se obosească aici, nu e așa mare, dar este o arătare superbă. Neașteptată, chiar la prima mână așa, și sper că nu este singurul. Dacă nu este singurul, trebuie să scot artileria grea. Asta nu e ușor de tras aici. Și greu de obosit, pișpirei ăștia afurisiți. No. Deja am obosit cu ăsta. Stai, tati, că tu ești ca
Mama Dolores unsă cu ulei de plajă. Exact ca Mama Dolores ești. Unsă cu ulei de plajă. Minunat. Jiguită ca la șalău, turbo twister clasic, o nălucă care mie îmi place la nebunie. Cacofonia este intenționată, nu este întâmplătoare, pentru că cineva a scris la un moment dat o nălucă care are cap plumb pentru lestare. Și de atunci mi-a rămas chestia asta întipărită în creier. Hai să le liberăm pe țumuștiucul ăsta până nu umple barca cu tot respectul. Oh, da. Mulțumesc, tati! După ce prinzi un somn din ăsta se cere un mucosolvant de la farmacie. Glumesc, desigur. Ideea că îți umple firul niște muci superbi. Aia am avut. Da, o să trec pe bățul mai greu. Nu-i cu mult mai heavy, dar e suficient cât să nu fac atâtea griji. Guma asta deja e pilafia. Și să trecem pe artileria mai grea. De asta am și un fir mai gros, un 0,19. Și acum caut să-i dau și eu un turbo twister asemănător cu cel pe care mi l-a gubilit mai înainte un somn. Măsori pe lângă gumă, să știi cam pe unde vine jigul. Asta am mai arătat-o de 1000 de ori. Poți să ciupești guma, de exemplu, exact acolo, ca să ai o idee. Dar după o vreme și un pic de exercițiu iese aproape perfect de fiecare dată. Trebuie 32 de grame aici. O zi cu somn aici ar fi demențială. Trebuie 32 de grame aici. Merge așa perpendicular să dau. Ce faină structura. Tare, tare, bate, tare, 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 pac, pac. Acolo-s băieții. Am găsit o curbă cu apă mai adâncă pe care o bat ca pe un prag tipic, și anume mă ancorez din motor, după care din telecomandă, pam, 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 mă repoziționez de câte ori am bătut locul. De obicei pe genul ăsta de praguri, până la urmă găsești undeva pești. Ai, ce ciocan, asta a fost ciocan. Le trag și de pe cârlig, deci prin copaci mă tot uit pe Panoptix și urmăresc să văd unde este mișcare. Și am avut primul țac, care pare a fi de șalău. Momentan pe un Ohio micuț, mai schimb un pic cu znărucile, până la urmă tot îmi dă ceva bang. Și pe fundalul ăsta cu păsări, cântărețe. Poate că ar fi bine să menționez și faptul că după somnul ăla am mai avut un singur atac. Am văzut o grămadă de pești pe sonar. Pe LiveScope cel puțin se disting în unele cazuri foarte bine și somnii, și șalăii, și știucile. Dar n-am reușit să strânesc mai mult de un singur atac până la ora aceasta. Momentan dau prin maluri căzute, maluri rupte practic, cu copaci în apă. Speranța că strânesc un șalău sau o știucă, mai degrabă o știucă decât un șalău. Deci
De azi dimineață, de pe la 9 până la ora 1, n-am mai prins niciun pește. Bine, oarecum e normal pe căldurile astea. Îs și eu nebun să pescuiesc pe căldurile astea, dar atât de bine arată apa încât nu mă pot opri, efectiv nu mă pot opri din pescuit. Și arată într-un foarte mare fel totul. Mamă, vine un damf de ceva. Am trecut peste ceva, nu a fost atac de răpitor. M-a toropit căldura asta și în activitatea peștilor. E doldorat de pești, dar deja așa cum am obișnuit anul ăsta, nu știu, sunt grevă, nu-mi dau seama ce fac. Bine, nici vremea asta nu ne ajută, așa că fac o pauză de cafea. În barcă tot timpul am loc de chestii, așa că n-am ezitat să pun și ibricul de cafea cu mine. Am tras un picuț la umbră și stăm așa un picuț în așteptarea valului de seară. Valului răpitoresc de seară. Am avut un somn la prima mână pe primul loc pe care m-am oprit și un atac. În schimb, 100% am văzut șalăi pe sonar, știu ce am mai văzut pe sonar. De mai multe ori am văzut somni care s-au identificat clar ca și somn, adică s-a văzut forma super clară a fi somn. Crap, nu vă mai zic, am văzut din belșug, dar sper să nu o termin iarăși cu avățeală după somnul de dimineață. Vă las, stau la o pauză de cafea, să-mi revin un picuț, să-mi trag un picuț glasul, gândurile. Și să fac ca o vacă, și anume să mă întind un picuț. Dacă șalău n-am prins, avat n-am prins, nu mai avem decât o opțiune. Și asta este știuca. Sunt aici câteva zone cu apă ceva mai lină, dar nu pot să zic că e prea lină. Curge crișul vijelie. Dar asta nu înseamnă că nu am putea prinde o știucă înainte de plecare. În principiu, astăzi, în afară de bățul ăsta heavy pe care aveam deja legat lider, am pescuit fără lider, direct pe textil, pentru că e curentul foarte puternic. Am avut nevoie de un fir de 0,16, asta am folosit astăzi, tocmai ca să pot să taie mai bine apa. Este un VX8, bățul ăsta cu care dau acum, de exemplu, am un fir de 0,19, 0,20, pus un fir mai gros în caz că dau de vreo grupare mafiotă de somni. N-a fost cazul. Și pe ăsta am montat și un lider de 0,30 și ceva. Măcar dacă îmi dă știucă să nu-mi taie instantaneu. În ideea că dau la știucă, abordez doar malurile, zona de maluri. Încerc să dau cu un gramaj mai mic ca să cadă mai fluită. Gramaj mai mic însemnând 18 grame pe ohaiul ăsta, în apa asta de 2-3 metri cu curent mai puternic. Atunci abordez strict zona de mal, până la 10 metri de mal, după care recuperez, pentru că nu mai ajung oricum cu 18 grame jos în curentul ăsta puternic. O să abordez și malul celălalt, că e mai umbrit, și exact aici așa întreb cu pomul ăsta, nu știu dacă se vede, ar trebui să se vadă. Începe și se rupe curentul, chiar aici cel mai puternic curent și imediat după pom se domolește curentul, fiind interiorul unei curbe. Atunci mai abordez zona asta, după care mă duc pe locul unde am avut azi dimineață, la primul lanseu, somn. Faptul că am prins la primul lanseu și pe primul loc prevestea o zi interesantă. Mamă, ce mi-a dat, îi dau încă. Nu știu ce ui. Da, uite mărlița, na. Am zis eu degeaba, când am zis că dau după știuca.
Noroc, a luat un botic. Fix în botic a luat. Hai, stai că-ți dau drumul. Atât am schimbat pe culori la Ohio până am reușit să prind o cumătră. Ce-i drept, micuță. Dar acum chiar dădeam după știucă și chiar am prins știucă. Ohio de 10 nu m-a dezamăgit aproape niciodată la știucă. De obicei atâta schimb culorile până găsesc o culoare care să-i placă pe natural, gen canale, delta, cum suntem acum pe criș și așa mai departe. Hai să o eliberăm și pe frumusețea aceasta. Bravo, tati! Greazi astăzi, foarte greazi. Am dat astăzi la șalău și somn. Somn a intrat la prima mână. Ăsta era un semn deja că ceva nu va decurge conform aspectului astăzi. Și am văzut o grămadă de pești pe sonar, atât paștici cât și răpitori. Dar n-am reușit să-i prindem. N-am reușit să-i prindem, se pare că e o situație generală. Cu toți cu care am vorbit astăzi și de aici și din alte locuri. Pilaf cu ochi a fost toată ziua. În special la șalău. Practic am prins un somnotel la prima mână, un turbo twister. Cred că v-am obișnuit deja cu turbo twisterul ăsta de 11 cm. Îl folosesc foarte des, în special la șalău, uneori la știucă și alte ori la ce mai intru. Iar știuca am prins o mârliță acum pe ultima 100 de metri, nu mai aveam încredere deja nimic. Am montat un Ohio, de fapt am montat un Ohio și am torotit culorile până pe unul din ele am avut un atac. Este un Ohio, culoare mai naturală. Ce am vrut să vă arăt? Am vrut să vă arăt cârligele pe care le folosesc pentru aceste năluci. Pentru că folosesc cârlige între 4x0 și 7x0 la ele. Să încerc să le țin cât mai bine să vi le și arăt. Le folosesc cu cârlige între 4 și 7x0. De obicei 7x0 când peștii mâncă mai agresiv sau sunt pești mai mari. Sau când folosesc plumbi mult mai grei, adică capetele de plumb ocupă foarte mult spațiu pe tija cârligului și atunci, practic, din cauza plumbului mult, se scurtează tija cârligului în momentul în care de obicei folosesc cârlige mai mari, gen 6x0, 7x0. 4x0 cred că este cel mai uzual cârlig pe care îl folosesc în general în pescuitul șalăului cu gume, atât pe lac cât și pe râuri unde nu trebuie să pescuiesc cu gramaje exagerat de mari. Anul ăsta cred că este primul an în care am avut până acum, nu exagerez, 5 sau 6 gherle. Deci 5 sau 6 gherle, bineînțeles, alea nu vi le-am mai filmat să vi le arăt, n-avea sens. Dar ca să vă imaginați, deci până să reușesc să fac 1-2 filmulețe, am dat 5 sau 6 gherle monumentale, n-am reușit să prind absolut nimic. Se pare că este o situație generică, dar nu la noi, este undeva la nivel european, nu știu, într-adevăr am fost în Spania, acolo am prins șalău, dar cu toată lumea cu care vorbesc, atât din Ungaria, Olanda, Danemarca, Suedia, situația este ceva generic, adică toți zic același lucru. Nu reușim să prindem pești răpitori, în special pești răpitori cu dinți. Și nimeni nu are o explicație. Este vorba în speță de știucă și de șalău. De ce? N-aș să vă spun. Cel mai afectat pare a fi șalăul. Deci la Dunăre nu se prinde, nu numai pentru că, ok, s-a și decimat populația de șalăi destul de bine, dar chiar am găsit șalăi de câte ori am fost la Dunăre, nu am reușit să-i prindem. A fost o zi reușită, nu prin prisma peștilor, cât prin faptul că am ieșit din barcă. Mi-am adus aminte cum a fost să pescuiesc din
ceea ce a fost prima mea barcă și un film Varengi. Îi mulțumesc celor de la Boats Expert pentru că mi-au dat un împrumut până vine barca mea. Da, a ajuns și barca mea este în țară. Abia aștept să văd poze cu ea. Din păcate nu voi echipa atât de rapid pentru că este un proces care durează. Adică să echipezi o barcă complet cum am făcut cu Range-ul ăsta. După ce au lucrat 3 zile cei de la Boats Expert, am mai avut și eu de lucrat pentru că n-am mai putut să stau cu ea la București. Am avut și eu de lucrat încă 2 sau 3 zile complete. Deci cam o săptămână durează o echipare completă a unei bărci, dacă nu vrei să pui numai un sonar și un motor electric pe ea. Vă reamintesc că ajută foarte mult propulsarea canalului, un like, un subscribe, așa că apăsați butonul ăla de like acolo jos. Abonați-vă dacă vă plac aceste clipuri și țineți aproape. Aici Andrei Sava, să ne auzim cu bine. Din păcate, mergem acasă. Am intrat iarăși prin ecluze, acum crește nivelul apei, ajungem la nivelul de sus, rampă și acasă. Puteți să vedeți în direct cum crește nivelul apei, deci crește incredibil de repede. Ai impresia că te înghite, efectiv. Vreau să zic că pe drum încoace, până la ecluză, am văzut cei mai mulți pești din ziua de azi. Bine, era plin cu crab și cu bușă, crab chinezesc. La noi aici în vest așa zice bușă, pentru că în Ungaria ungurii îi zic bușa. Ia, e greu o fi drumul până acasă.